Ce faceți, lumea Sârbice Gaming? Și azi facem un gameplay din Free Running 2. Jocul va fi în descriere. Alte scoruri nu. Deci, începem. Aleargă 1, 2, 3, 4, sări și urcă. În fine. Hai mă, ta. Deci după X sărim, hop! Da, și n-am mai postat video, nu pentru că sunt cu școala, că nu prea merg eu la școală, cine știe ce. Mai lipsesc când de când, dar omul are și el treburi. Mare bunicul, chiar mai mult bunicul, așa. 3 zile la rând, duminică l-am mormântat. Așa, de asta nu contează, nu vă interesează pe voi. Wow, mă, ce... Așa, deci asta nu vă interesează pe voi, nu că nu vă interesează, nu cred că vă interesează. Și... ce să vă zic? Deci, ne-am apucat de un gameplay, nivel terminat! Așa, continuă. Așa, deci ne-am apucat de un mic gameplay cu acest joc. Așa. Deci, câte două trebuie, stați puțin, stați, că fac ceva. Ca să știu de câte minute, ce timp filmez. Așa. Așa, deci, pauză. And pauză. Așa. Și după X-rea, nu? Da. Hop! Nu! Așa, hop! O iau pe aici, mereu e bine. Da. Și ziceți dacă vreți să jucăm 7 Days la pachet. A? Bă, dar nimic nu iau. Așa, 7 Days, dacă vreți să jucăm 7 Days. Adică cauți roți, omori oameni, împuși familie și ai o viață tristă. Asta vreau să vă întreb. Dacă vreți. Țăcățan. Deci dacă vreți, mă aveți pe mine. Hai, Spider-Man! 500! Ah, fuck! Bă, ești bun. Așa, ok. Bă, deci nu se poate. În fine, jocul vă lăsați în scrie și zicem dacă vreți să încep o serie cu 7 Days. Un joc la pachet. Minecraft. Nu știu. Dacă nu vorbiți cu mine, vorbiți cu parteneriatul meu. El acum eu cu Andrei Force. Channel-ul în descriere. Așa. Suntem ca un fel de parteneriat în grup și așa, suntem parteneriat și vom fi colegi de YouTube. Dar am auzit și la el că cică-ții se închide YouTube-ul dacă nu postezi zilnic. Auzi, mă lași. Cine nu știu cine, dar în fine. Câte minute filmesc? 4 minute. Termin jocul ăsta. Îl termin. Așa, ok. Deci. De ce după shift nu facem nimic? Un speed, ceva, nimica, zero, nada. Frenaning, balpole, nimica, nada, zero, nimica. Ce oameni, bă. Hop. Și acum, un screenshot șmecher. Vă mânc. Wow. Foarte șmecher screenshot-ul. Dacă e vreun bug la chestia aia, că nu știu ce făceam. Așa, deci acesta e și un info video și un gameplay. What? Ok, că n-am sărit. Deci este un gameplay. Wow. Oh, nu. Rambo. E un gameplay, un info video, ce nu mai postez eu. Că am niște probleme în familie. Nu-i școala, nu vă gândiți, ăsta are școală și minte. Nope.
Toate că cam greu cu școala. Mai ales că ies la 6 întotdeauna. Nu există zi care să nu ies la 5. Adică 6, 6, 6. Poate 6 cai frumoși, a? Ce crezi că nu mere, a? Ce crezi că nu mere? Da, am ce să vă zic. Da, 7 Days dacă vreți să ne apucăm. Minecraft Hunger Games. Asta nu știu. Eu zic că vreau să mă apuc, dar parteneriatul meu nu știu, că el e cu școala. Sâmbătă, duminică, nu merge, nu mă lasă mama, n-am voie nici la wc, mă bati mama. Andrei, dragă, la încolo pe mama. Mama e mama, dar postatul e postat, frate. Te-ai apucat de postat? Postezi în continuare, nu, nu mai postez, Postează! Postează! Nici nu am mai postat că eu am probleme în familie, da? De o să încep din nou să postez, nu vă faceți griji. Hop, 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 așa. Și cred că o să vină cineva la mine. O să pun pauză. Da, a venit. Așa. Hop! Iese. Așa. Să termin și asta și închei filmarea. Nu se poate. Nu se poate. Sunt la nivel 4. Da, nu, fac de duci pe Skype. Așa, deci de 6 minute. Bă, nimeni nu se supără. Nu! No, ia cât de chipeși sunt. Hai Superman, hai Superman, Superman. Pierd de asta sunt mai praf decât orice praf de pe planetă. Așa, bine, hai, hop. What? Ok, nu ne interesează acum. 15 secunde. Hai că suntem aproape. Hai, suntem aproape. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, 0 din 0 secunde, bă, ești nebun. Deci acesta a fost info video și gameplay-ul care l-am făcut azi. Nu uitați, comment,